Florin Piersic dezvăluie cine este femeia cea mai frumoasă din România, mi-a luat efectiv respiraia. Actorul Florin Piersic este cunoscut ca un mare crai, dar se pare ce o singură femeie l-a lăsat cu adevărat fără respiraie. Piersic a mărturisit ce singura femeie care l-a tulburat până în adâncul sufletului este artista Irina Login. Eram foarte tânără. Am văzut-o, sublinierea, am auzit-o, pe scenă, într-un parc, pe o femeie care mi-a luat respirația. Cred că în ciuda faptului ce nu eram atât de matur se pot judeca lucrurile la rece, m-am gândit, sublinierea, am simțit ce a sublinierea trebuie să fie, sublinierea, se arate femeia româncă. Cântecul ei, vocea puternic, sublinierea tulburătoare, mi-au aruncat pentru câteva minute înapoi cu aproape 20 de ani, în raiul copilăriei mele. Era clar, femeia asta avea în voce, în atitudine, pe chip, sunetele ce mi tulburase inima când eram doar o crenuc de Piersic ce înmugure, subliniere te. Am întrebat pe cineva cine-i ceranca asta românc, care nume las să te reiesc. Mi-a răspuns, Irina Login. A sublinierea de tare îmi pelecea, ce mi-ar fi pelecut să mi fie sublinierea nevast. Într-o seară, Costel Constantin, mi-a spus și Irina e în sal. Cred că am jucat ca niciodată. Doream să o impresionez, se vad sublinierea ce nici eu nu sunt de colo. A ce înțeles ce este Irina Login pentru mine? A fost sublinierea va rămâne dulcea doina tinerecii, sublinierea împlinirii mele ca artist. Mi-a pus o pan la aripile cu care încerc să zbor. Irina, îți mulcumesc, potrivit onero.